Înainte de a mai comenta ceva vreodată despre Italia, vreau să promit solemn că ce depinde de domeniul birocrație, nu mai comentez împotriva Italiei nici. Am ajuns și la motorină, 7 lei 25 de bani litru de motorină. Am zis că vă arăt un pic de ce am dat 60 de euro la Lidl. Nici n-am apărut bine pe România și am început activitățile. Bună dimineața tuturor! Bine ați venit la un nou video pe canalul nostru de YouTube. Astăzi mergem să-i facem buletinul Izabelei. Primul buletin la 14 ani, așa că dăm drumul la vloguri pe România. Țineți aproape și puneți un like și abonați-vă că urmează vloguri frumoase și interesante. Ne-am prezentat la evidența populației unde se face buletinul. A trebuit să ne întoarcem la taxe și impozite și să plătim taxa de 7 lei. Programarea avem la 1 fără un sfert. Bine că am făcut. Așa că nu ne primește mai devreme decât la 1 fără un sfert când e programarea. Este o cerere pentru buletin de completat înainte. Nici pe aceea nu ne-a lăsat să o completăm. A zis că atunci când cu 5 minute înainte să intrăm la programare. În fine, nu mai contează, important e să terminăm să ne facem treaba. În altă ordine de idei, mergem să spălăm mașina pentru că de când am venit din Italia e dezastru pe mașină. Mergem să o băgăm repede la o spălătorie. Ce oră este? 11 și 5. Avem o oră și jumătate la dispoziție. Spălăm și mașina și mai facem și altele până atunci. Hai! În sfârșit am băgat și mașina la spălat. Mai era și self-service pe partea cealaltă, dar n-aveam chef. La cât de obosit sunt. Înainte de a mai comenta ceva vreodată despre Italia, vreau să promit solemn că ce depinde de domeniul birocrație, nu mai comentez împotriva Italiei niciodată. Și de ce spunem asta? Pentru că România a rămas la, cum să zic eu, la nivelul de 20 de ani în urmă, cum am lăsat-o. Nu s-a schimbat deloc. Așa am găsit-o. La nivel de birocrație, pur și simplu e jale. Vii aici, n-ai copii Xerox. Nu facem Xerox aici, trebuie să mergi în altă parte. Dă, fugi repede, du-te, fă copii Xerox. Este un domn care îți dă, m-am înroșit pe nas, îți dă să completezi cererea aceea cu aroganță, așa. Era un domn care nu știa să o completeze și dă-o în aia, măsii de treabă, chiar așa e o treabă de clasa 1-a și nu reușești să completezi. Și bă, da, ești pus aici, dă un ajutor. Ca să ajuți oamenii, nu? Că dă un ajutor poate omului. vine un bătrân și bătrânul nu știe să facă, nu? Exact. În fine, programare peste programare. Important este că am rezolvat până la urmă. Am reușit, asta contează. Cum necum, dar oricum cu bătăi de cap ca de obicei. Promit încă o dată solemn că nu mai critic Italia la când vine discuții de acte, de birocrație, punct. Ia uitați și voi, lună de București de seară. Ce frumos se vede. De azi de la buletin n-am mai filmat. Acum suntem la București, mergem la cumnata din partea Alinei, adică soția fratelui Alinei. Mergem să facem repede un duș, că la noi, ați văzut, deocamdată nu se poate, hidroforul nu merge până îl punem în funcțiune. Ați văzut ce lună are Bucureștiul, foarte frumos se vede. Frumos, da? Da. Așa că revenim mâine pe zi. The next day. Bună dimineața, suntem a doua zi. Fetele au rămas acasă, iar eu am plecat de dimineață, este ora 9. Sunt în București, pe Bulevardul Pieptănari, unde am copilărit și am trăit până la vârsta de 21 de ani. Mergem până la un service să vedem cine ne primește fără programare, pentru că mi s-a aprins de ieri, de când veneam pe drum către România, guastul motore, ceva cu roșu. De obicei ăla se aprinde la filtrul de particule când se înfundă și nu-și face regenerarea aia singură. Hai să vedem despre ce este vorba, că numai de asta n-aveam eu nevoie când veneam în vacanță în România, să mă duc și pe la serviciuri. Dar n-avem încotro. Acesta este bulevardul Pieptănar, bulevardul copilăriei mele. Aici am învățat până în clasa 8-a, pe strada asta la dreapta aici, e școala numărul 114. Și un pic mai în față este strada unde am stat noi.
caporalul șurelui Ioan. Ce amintiri, ce frumos. Dar ce pot spune că mult mai aglomerat față de cum l-am lăsat și cum îl știam eu 6 ani în urmă cel puțin. Nu mai zic mai de mult. Aici este strada Caporalul șurelui Ioan. Mergem până pe Ferentare la un serviciu să vedem despre ce este vorba. Sper să termin repede și ieftin. Mă impresionează poliția din București. La orice pas, la orice colț, mașină de poliție, te întâlnești din contrasens, din spatele tău. Mare atenție aici, trebuie să am, că altfel ăștia mă curentează. Gata și cu testerul, bine că am rezolvat. Noroc că am găsit un serviciu aici unde îl cunoștea fratele meu Marius. Și am lucrat și eu, i-am făcut o scară la serviciul ăsta ani de zile în urmă, 10-12 ani, când lucram eu ca sudor. În fine, a sunat, că eu nu-l mai cunoșteam bine și nici el, nici atâta nu mă ținea minte. A sunat Marius, fratele meu, și l-a rugat dacă poate să mă ia și pe mine așa fără programare, să-mi facă un tester rapid și să stai că n-am pus centura. Și să vadă despre ce este vorba. Da, este filtrul de particule, ceea ce bănuiam înfundat. Bine că am reușit să obțin mâine dimineață un loc să îmi facă și mie o regenerare forțată la el și să rezolvăm această problemă, pentru că, cum am zis, numai de asta n-aveam eu chef când veneam în România în vacanță. Am venit la Dedeman după hidrofor, am mărit și trupa aici cu nepoțica, cu verișoara Izabelei. Hai să vedem ce hidrofor găsim. Să mergem acasă să-l montăm, că n-avem apă, suntem săraci și vai mama noastră. Păi nu? Păi da. Și căldura? Persistă căldura. Cald, parcă nu mai e chiar, că e un pic mai norat. E mai norat, așa, mai... Un pic mai ventilat. Mai respirabil aerul astăzi. Electrocasnice, mobil în spate, la grădină, acolo merge. Hai să vedem. Gata, am luat. Agenții ăștia de pază, am și o întrebare. Sau de securitate, de ce sunt ei? Și-au luat grade, i-au făcut colonei, i-au făcut ce dracu i-au făcut, că nu mai... Doamne, ce aglomerație aici ca la nebun. Nu mai știm încotro să iei. Deci așa am pățit și cu cel de la ordine de ieri, de la buletine de acolo, la fel, arfe și figuri, zici că i-a făcut colonei, maiori și cine știe ce, așa și ăștia de aici. Niște impresii, te privește de nu știu unde, zici că... Da, asta e România. The next day. Am plecat și de la service, fraților, suntem a doua zi. În sfârșit am rezolvat și cu mașina, deci practic avea, cum am zis ieri, avea filtrul de particule care nu-și făcea regenerarea, pentru că a zis că vedea o eroare, că avea uzură uleiul și atunci din calculator nu-i mai dădea să-și facă filtrul de particule regenerarea și mi-a apărut acea eroare cu motor defect. Așa că am venit dimineața acum, mi-a făcut schimbul de ulei. Nu trecuse foarte mult, undeva la 2000 de kilometri în loc de 10.000. La cât trebuia să-l schimb, s-au făcut 12.000. Și a făcut schimbul, i-a făcut regenerarea și văd că acum e totul bine. Deci să vă spun așa un pic pentru bărbați în general despre prețuri, care eu am rămas surprins în comparație cu Italia. Deci, diagnoză prima dată, da, ieri, să vadă despre ce este vorba la mașină. Schimbul de ulei, adică 5-6 litri de ulei de Castrol, un filtru de ulei și plus că i-a făcut regenerarea astăzi și a șters toate erorile, 5.700.000, adică 100, hai să zicem 20 de euro, 120 de euro. Păi eu în Italia cu 120 de euro nu făceam nici schimbul de ulei, da? Pentru că acolo numai piesele erau undeva la uleiul și cu filtru erau aproape 100 de euro, plus mâna de lucru mă ducea undeva la 200, iar aici cu 120 de euro am făcut și schimbul de ulei și regenerare și diagnoză. În fine, oricum, super mulțumit și mai ales că meseria, și pentru cei din București care poate văd acest video și îl cunosc, am fost la Albert pe Ferentari.
meseriași băieții, diagnoză imediat, pac, pac, nu ca în Italia, stai să vezi că di qua, di la, în fine, super ok băieții și ca preț și ca meserie. Ia uitați cum mai vând oamenii săraci un strugure, o piersică, pe aici prin România pe trotuar. Dar ceea ce ne surprinde tare este curățenia, care față de Italia e mult mai civilizat totul, mult mai curat, mult mai pus totul la linie, la punct. Dar oricum aglomerat față de unde trăim noi, foarte aglomerat. Mergem acasă să montăm hidrofurul pentru că ieri n-am mai apucat, pentru că am bănănăit toată ziua, pe la neamuri, pe la rude, pe la prieteni, pe la știți cum e, și n-am mai apucat să-l montăm, dar astăzi ne ocupăm de el pentru că avem nevoie de baie, să ne facem dușul. Da, ca să putem să dormim la locul nostru, să nu mai dormim prin vecini, cum vine vorba. Și cele mai mari cozi, spre surprinderea mea, le-am întâlnit și la Giurgiu în oraș și în București, la exchange-uri și la amaneturi. Deci schimb valutar e teroare. Cel puțin câte 3-4 persoane găsești în față. Vine multă valută în țară, nu știu care e problema, ori cumpără lumea, pleacă în vacanțe, nu știu care e, dar cert era că cele mai mari cozi acolo le găseai. Exchange și amanet. Am trecut pe la Lidl, am făcut câteva cumpărături, dar o să vi le arăt acasă, un bax de apă. Și spre uimirea mea, altă coadă la reciclare, ia uitați, numai cozi aici. Unde te duci, dai de cozi. Ce-i drept? Românii sunt mari consumatori, asta e știută din totdeauna. Ca și ideea mea, pentru cine vrea să întoarcă în țară, faceți, fraților, afaceri, mai ales pe consum, pe mâncare, pe restaurante, pe terasă, pentru că noi românii suntem cei mai mari consumatori din Europa. Nu se compară nimeni cu noi. Nouă ne place viața. M-am băgat 5 minute să spăl mașina aici și spre surprinderea mea, ia uitați spuma aici față de Italia. Italia e în urmă cu 20 de ani la produsele de spălat mașini față de România, după care o să mergem la Socar să băgăm motorina aici ca să vedem și prețul motorinei pentru cei care n-au mai venit ca mine de mulți ani prin România. Am ajuns și la motorină, 7 lei 25 de bani litru de motorină la Socar. Să băgăm și un struguraș. Ia uite, mamă, ce bun sunt. Ai văzut ce dulce sunt, baby? Da. Asta e curate și adevărate. Și cu toate că a fost aici negrijite și vai de mama lui, ia uite că struguri a făcut, uitați-vă și Dar n-am gustat din blanc. Ha? Blanc ăsta. E bun, nu? Nemaipomenit. A venit și momentul la hidrofor. Am scos reducția de la ăsta vechi, ăsta era vechi. Și ăsta e ăsta nou. Să-i punem reducția, să-i fac presiune și după care să-l montez. Am zis că vă arăt un pic pe ce am dat 60 de euro la Lidl la 1 decembrie, în localitatea 1 decembrie. Doar ca idee, să vă faceți o idee, că nu e nimic special, doar așa ca să punem aici ceva pe vlog. Și o parte din voi mi-ați cerut să fac un coș de alimente din România, dar e greu pentru că noi mai circulăm, mai plecăm și nu cumpărăm atât de multe produse ca să zici că cumpăr un coș ca să vă faceți o idee. Mai mâncăm și la fratele meu aici, că stă la 2 case, o să vă arăt poate în alt video, care o terasă, mai ne repezim repede la el acolo, mai mâncăm un mic, o friptură făcută de el repede și atunci nu stăm să umplem frigiderul de mâncare, că după s-ar strica și ar fi păcat să aruncăm. Deci am luat o pâine rotundă, 2 franzele, care o franzelă e 1,70 lei, are asta 10 lei, adică 2 euro, 1,70 lei, când mai va vinde. Da. Nu știu, faceți voi în euro, după care mai am un bon care am plătit 292 de lei, asta înseamnă 60 de euro. Vă uitați așa, puneți pauză ca să vedeți cât de cât, să vă faceți o idee ce am luat.
Asta a fost cel mai scump, 85 de lei, vreo 18-19 euro Arielul. Ariel întotdeauna a fost. 38 de spărări, dar e și bun. Da. Am luat-o din asta că mașina stând de atâta timp aici nefolosită, trebuie să o curățăm de calcar și știți cum e rezistența din ea și toată și cuva și toate alea ca să fie să le curățăm. După care tot ce era pe lista aceea a fost un bax de apă, o brânză din asta, nu vă uitați la roșii că sunt din Italia, 2 castraveți, un din ăsta de Kaiser, mușchi, 2 de ciocănele, 2 de pulpe, pipote, inimi, un pic de panceta din asta, un salam, nu e salam Victoria asta. Așa, și o margarină. Cam astea au fost de acei 60 de euro. În general, prețurile, ca să zic așa, mi se par mari la mâncare și la produsele astea de curățenie, la produsele de corp, de baie, de șampoane, și așa mai departe, dar celelalte servicii, adică servisuri, nu știu, nu-mi vine acum în minte să le dau exemplu, nu mi se pare atât de exagerate, dar exact unde te lovește, exact la trai, acolo e cel mai scump. Pentru că fără ăla n-ai cum să stai și acolo au umblat la prețuri un pic, sunt mai ridicate decât Italia. Bineînțeles că mai sunt și produse care sunt mai ieftine ca în Italia, dar în mare parte e cam sus pentru România. Partea de alimentație, ca să zicem așa. Restul serviciilor sunt ok, spălătoriile, serviciurile astea e chiar ok. Motorina ați văzut 7,25 dacă nu greșesc. Cam astea sunt prima idee deocamdată. Mai departe vom vedea până vom pleca înapoi către Italia. Mașina de spălat acum o punem în funcțiune, băgăm dero și calgon repede să-i dăm o spălare să se curețe și cel mai important, avem apă, domne, suntem barosani. Bineînțeles că trebuie spălat, curățat, în fine și aici eu personajul.